Salut și bun venit la încă un episod cu Among Us. Astăzi vom face ceva diferit. O să ne jucăm în fața ascunsă dacă sunt ăla care face sarcini. Și uite, asta sunt eu, Rabifu. Și acum am multă culoare preferată. Nu începe jocul, vreau să-mi schimb o pălărie. Bine, pot să încep jocul. Sper să fiu curmit, că o să facem în fața ascunsă să vedem dacă impostorul mă găsește. Sunt impostor. Nu e nimic. Poate în următoarea rundă voi fi crumei. Și uite cum arată nepele. Cum... Ai văzut? Era un update de Halloween. Bine. Văd Robifu? De ce? Nici n-am făcut nimic. Proștilor. Nu! Nu! Nu e nimic, că trebuia să fiu crumit. Bine, ce loc să aleg asta? Da, e bine. Și cineva mi-a luat culoarea. Grozav. Păi nu e grozav. Uite toate pălăriile astea. Nu-i. Vai la ce? Vreau să aleg fermoarul. Da, sunt crumit. Și acum mă voi ascunde într-un loc în care impostorul o să trebuie să mă găsească. În ce loc să mă ascund? Coral? Ce faci? În bul? Oricum, hai să facem niște sarcini. Toată lumea swipe card. Să uit la oameni. Cafetarie. Admin sunt eu și merg pe eu la cine. Una aventa the navigation. Deci impostorul nu m-a găsit. Albastru închis era impostor. Sunt orașul Imbol. Te rog, ia-ți culoarea ta. Oricum să schimb culoarea la fermoar. Am un fermoar pe capul meu. Am un fermoar. Nu mai din nou, asta este bine. Bine. Asta este bine. Că dacă impostorul mă găsește, nu trebuie să fug. Și dacă nu văd că impostorul vine să mă omoare, asta este tot bine. Gri? Ce face cu gri? No! Deci gri era impostor și m-a găsit. Bine, să apăs pe live. Game.
Asta a fost prima găsire a unui impostor gri. Hai, bun. Nu. Feucau. Ai Feucau. Cine este Feucau? Amo. Ei. Și am și culoarea mea preferată, coral. Voi trimite start. Trimite start. Jocul la început. Asta este bine, dar sper că sunt crewmate, că asta trebuie. Impostor cu 2 parteneri. Asta nu e nimic. Că cu 3 impostori este mai rapid. Și voi câștiga mai repede. De ce ai dat Feucau? Am câștigat. Înapoi în lobby. Uite, sunt alte pălării. Sunt alte pălării. Voi la Maxa. Bine. Crewmate, da, asta este bine, că trebuie să mă găsească impostorul. Haide, roșu. În ce loc să mă... Feucau. Feucau, de ce? O să trimit ok. Cruel P. Cruel Pic. A fost un impostor, da! Mai avem un impostor de găsit, dar trebuie... Feucau ai un cățel. Ce loc să mă ascund? Oxigenul. Îl voi face eu când este nimeni aici. Feucau. În ce loc să mă ascund? Hai, securitate. Feucau, tu ești impostorul? Feucau, de ce mă... O să zic că e Feucau. Cred că e Feucau. Că mă fugarea. Feucau. Achioșă. Feucau ingrabivo. De ce nu înțelegi tu, roșu? Este Feucau. Îl votez pe Feucau. Pa, Feucau. Oricum, dacă ai un cățel. Aici nu mă. Uite și... Feucau m-a votat. Pa, Feucau. Sper că ești impostor. Nu ești impostor.
Să mă duc înapoi în securitate. Rost? Hai aici, apără engine. Vedeți ce mi-a apărut prieten care mi-a... Ați văzut toate treburile? E virus. Virusul. Damascasta. Begin in 3, 2, 1. Votarea a început. O să votez pe Ros. De ce nimeni nu m-a trimis mesaje? Nimeni n-a fost ejectat. Mai e un impostor. Și este negru, albastru sau maro? Aici. O2. Luminile. Oricum, dacă ești impostor și stingi luminile, tot încă poți să vezi. Dar dacă ești curmei, uite ce se întâmplă când luminile sunt stinse. De ce nimeni nu a mai aprins luminile? E întuneric. Ok. Este maro. Sau roz, poate sau albastru. Opa, maro. Sper că ești impostor sau nu. Este roz sau albastru? Este roz sau albastru? Luminile sunt încă stinse. Mă voi ascunde în locul meu unde am fost? Sau ar trebui să mă duc în electrică? Că în electrică este un vent în care impostorul va ieși. Luminile sunt înapoi prinse. Trebuie să fac zic că n-am făcut niciuna. Cine? Cred că este roz. Votez pe roz. Ce? Albastru, de ce? Este roz. Nu mă înțelegi? Știu că e roz și trebuie să fug de roz. Vezi? Roz mă fugărește. Lasă-mă! Lasă-mă, roz! Rozi. Roz? Unde ești? Unde ești? Roz. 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 Roz de acolo. De aici.
Era gri și albastru. Acum hai să jucăm normal. Fără să nu ne mai jucăm fața ascunsele. Hello, tip. Desk. Așa e jocul. Bine, bine, bine. Sper că vreau să fiu impostor. Veo că îmi place cum arăți. Ești înapoi aici? De ce ai dat pe buton? Că nu am făcut sarcini. De ce toată lumea îmi fură culoarea? De ce? Să fiu portocaliu. Și dacă începe că sunt portocaliu și celălalt este un om care mi-a luat culoarea. Nu real. De ce? Sper că sunt impostor, nu o să mă uit. Haide, jocul începe odată. Impostor, da, impostor. Hai în engine room. Sunt ca cineva în engine room. Haide, galben, să facem sarcini. Și voi. Haide, Cor. Haide. Unde e Bori? Unde e Bori? Ce să zică? Ai. Deci ai zis ai Montox care mi-ai furat culoarea mea preferată. Un loc. L-am votat pe altcineva în loc de un loc. Sayana. Era să fiu votat afară. Era să fiu votat afară. Bine. Hei toată lumea, ce mai faci?
Galben. Deschis. Banana. Bine. Gruter. Îl votez pe Gruter. Gruter. Este. Așa este. Gruter nu este afară. Trebuie dat de afară. Acum! Break. I am break. Gringa. Am ieșit de pe Among Us. Dacă vreți să mai vedeți videoclipuri cu Among Us, apăsați pe butonul de like și să vă abonați, că asta îmi place cel mai mult. La revedere!